Bine ați venit la Cine crește pe cine? Podcastul de azi. Eu sunt Roxana Vasile, fondatoarea grădiniței Compania Mică și tu ești Carmen. Carmen Tiderle, autoare, mamă, poetă. Mulțumesc mult de invitație. Cum te simți azi? Agitată ca de obicei. Eu așa sunt, mă trezesc și intru în... Ce te relaxează? Chiar mă gândeam în ultima vreme, cred că natura, adică realmente când sunt în natură, parcă încep să capăt alt ritm. Și... Cum te simți când scrii o poezie nouă? Îmi bate inima foarte tare, realmente, atunci când îmi vine ideea. Deci, momentul în care te lovește și zici, gata, am ceva, încă nu e executat, e doar o idee, și începi să cauți cuvintele, știi, te duci, ok, ce aș putea să zic, care sunt aspectele, atunci deja intri într-un flow, știi, asta e ce ți se întâmplă, dar îți bate inima, deci aia e, da, am. Te gândești la vreun profil anume de copil când scrii poezie de copii? Nu. Sau e pentru tine? E în primul rând pentru mine și în primul rând am niște criterii care îmi spun asta e bună sau asta nu. Mai am și momente când mă apuc, am o idee, mă apuc să o scriu și îmi dau seama pe parcurs că nu duce nicăieri. O abandonezi? O abandonez, dar din păcate după destul de multe zile în care am tot încercat să-i găsesc un final. Ai început să scrii pentru copiii tăi. Da. În 2015 ai debutat, ai scris enorm de mult de atunci, copiii au crescut. Cum a crescut poezia ta odată cu copiii tăi? Da, a crescut odată cu copiii, dar odată cu mine cumva, chiar dacă da, sunt mai în vârstă și nu, eu n-am mai crescut, ci mai degrabă am îmbătrânit, dar e normal să te dezvolți sau să cauți alte modalități de a te exprima sau alte subiecte, pentru că mai e și asta, eu am aproape, în toate cărțile astea, am aproape 1000 de poezii. Am atacat 1000 de subiecte. Așa e foarte greu acum să te apuci să zici, iată ceva nou. Știi, uneori mă trezesc că revin asupra acelorași subiecte, dar încerc să am o altă privire. Deci... Cum sunt copiii ca public? Sunt cel mai bun public pe care energic. poți să-l ai. Lasă că energic, da, îți dau o energie extraordinară atunci când de-aia îmi place mie să mă întâlnesc cu ei, pentru că sunt pozitivi, sunt doar la cei care învață în germană sunt ușor mai reținuți. Țin minte că prima oară când am venit la un atelier la voi a trebuit să gâdil câțiva copii astfel încât să râdă, da. De obicei se tăvălesc pe jos, eu nu mai scriu chiar atât de umoristic, adică nu mai e chiar de tăvălit, dar primele poezii așa erau, știi? Erau, da, cu râs din burtă. Erau pe dos. Cât de mult simți că educi prin poezie? Care e... Eu vreau să trag discuția puțin înspre educație, pentru că copilul din ziua de azi are nevoie de metode foarte aproape de el, de tăvălit, adică nu mai merge cu stat și învățat. Merge pe anumite, așa. Dar când ai de joaca cu cuvintele, cu ideile, automat și ca adult care educi, simți că se transmite ceva ce rămâne. Cum e partea educativă, să zic, a poeziei tale? Da, când am început, m-am gândit să-i distrez. Adică asta să fac. Pe ai mei, apoi un grup restrâns de copii, de prieteni și asta m-am gândit, să distrez. Evident, nu poți doar sigur spui ceva acolo cât să și învețe ceva.
n-a venit din prima tot ce fac eu în acest moment cu poeziile mele. M-am gândit în primul rând să îi scot puțin din, știi, expresiile frumoase. La școală îi pun să scrie compune cu expresii frumoase. Ieșim din aia. Atribute, Nu ne interesează. Haide să intrăm în a vorbi normal. Haide să intrăm în a exprima niște idei în concis, pentru că de fapt copiii asta fac, copiii scriu postări, își scriu mesaje. Hai să avem idei, să comunicăm ceva interesant și neclișeistic. Vreau, da, deci tot ce fac nu e clișeu, nu e idee reçu, știi, nu e idee primită de-a gata și pe aia o dau mai departe, că e plictisitor. Și atunci hai să comunic ceva interesant în cuvinte de-astea normale. Mi s-a reproșat la un moment dat că am foarte multe englezisme, nu știu ce carte, știi? Așa vorbim, nu sunt multe. Așa vorbim. Și nu e frumos ca un copil să vadă, să se vadă. Daily basis, exact. Așa. Da, mai ales, da, folosim sorry, știi, nu zicem îmi pare rău. Am sorry și bineînțeles sorry e simpatic pentru că rimează cu nu știu ce. Din română. Îmi place să mă duc și în engleză și eu mai știu și spaniolă și franceză și mi iau de acolo rime, știi, uneori poate nu rimează, am într-o poezie măzăriche. Măzăriche știm ce înseamnă. N-avea n-avea rimă. Și atunci am băgat un San Enrique. Și iată ce frumos se leagă măzărica cu San Enrique. Bun, deci asta voiam să am poezii unde îmi dau voie să vorbesc simplu, dar nu simplist, știi, simplu, adică așa cum vorbim, cu cuvinte pe care le folosim on regular basis și să comunicăm lucruri interesante și nu mai știu ce, să am un punchline, mereu eu îmi termin poezia cu un pac, ca să râdă copilul, știi, cu poanta, da. Să nu spun tot, eu nu spun tot în poezie, las și copilul să umple golurile, cum e normal, adică nu îi dau mură în gură. E un dialog. Da, trebuie să-mi imaginez ce a vrut autorul să spună. Da, și mai sunt multe altele, dar acum faci multe acțiuni directe cu copiii, gen ateliere, proiecte. Da. Ce te ține acolo aproape de copii? Fac acum, dar fac de mult timp. Poate chiar de la început, după prima carte, așa m-au invitat profi cu jumătate de gură, că prima carte a fost poezii cu prostii pentru copii. Evident, e vorba de niște prostioare, nimic ieșit din comun. O rimă mică. O rimă, da. Totuși, destul de mult curaj să folosesc acele cuvinte în niște poezii. Ți s-a reproșat faptul că te duci foarte aproape de taburi? Nu mi s-a reproșat personal, că eu sunt foarte, adică eu sperii oamenii și nu glumesc. Adică nu. E o zonă mai largă, de exemplu. Uite, hai să zic ce fac mai nou, când mă duc și citesc copiilor de vârstă preșcolară din pe dos, evit să le citesc pe cele care au acele cuvințele. Pentru că nu vreau să-i las pe părinți să o facă dacă vor. Să trag un pic exact înspre ideea de părinte. Părintele are uneori tendința să evite, nu doar taburi gen moarte, sex sau așa, inclusiv McDonald's, unde cu toții am petrece câte 6 luni la Mac. Dar e o zonă în care nu se duc cu comunicarea. Adică sunt mulți părinți de copii foarte mici, că eu aici văd, cărțile tale sunt pentru școlari mai degrabă. Da, care trebuie cam să știi să citești. Adică, știu să ia, știu să caute, știu să umple golurile. Ăștia micii, de exemplu, sunt copii care nu știu că există ecrane.
în viața lor, ca să fie protejați, feriți de McDonald's, de diverse lucruri care există în societate, care apar foarte bine în cărțile tale, pentru că despre lucruri se comunică, nu se tace. La un moment dat tot apare, Da. trebuie să explici copilului despre moarte, despre sex, despre mâncatul greșit sau corect, dar și despre bucurie și despre plăcere. Absolut. Ideea de... Că... Da, eu sunt mamă, cum spuneai, nu sunt deloc de acord cu ascunsul lucrurilor și a lumii, adică trebuie explicat, da, bine, nu la un an, nu o să-i vorbesc despre moarte la un an. Vârsta tipică e 5. Dar pot să văd că o furnicuță a murit și să vedem că nu mai mișcă și să inițiem cumva dialogul ăsta. Trebuie să știm că există MEC, totuși copilul ăla nu poate sta sub un... burger, există burger. Nu sub o nu cum se zice, de... un clopot de sticlă. Clopot de sticlă. Dacă e de sticlă, tot mai vede câte ceva, un clopot de metal. Clar trebuie să spunem copilul cât mai multe. Iar eu dezbat, asta spuneam, 1000 de poezii, dezbat toate aspectele. Adică nu mi-e frică de nimic. Mie nu mi-e frică de nimic. Dar părintelui îi poate fi frică și atunci nu Dar citim. părintele din 1000 de poezii poate să selecteze Poate să selecteze vârste. el, da. Mie îmi spun, feedback-ul pe care îl primesc este am citit cu toții. Asta mă bucură foarte tare. Da, copilul de obicei o ia din bibliotecă și citim intraterestri. Da? Și gata, discutăm. Dacă copilul e prea mic și nu înțelege care e jocul de cuvinte, explic. Uite, există extraterestri, dar există și niște intraterestri în mintea noastră. Da? Și apoi, iată, limba aliană. Alian nu există în limba română, știi, nu găsești în dicționar. Dar mie mi-a folosit și cred că toată lumea înțelege și putem să... Oricum, să expui copilul la literatură... Fosă. Deci avem fosă, cu ceva cu fosilă la final. Ne jucăm foarte mult și cu cuvintele și cu ideile și citim împreună și dacă copilul nu înțelege, explică părintele, dacă copilul înțelege altceva, îi explică el părintelui. Oricum, e momentul de familie. Este un moment de familie, de fun. Dacă ar fi să vorbești părinților. Părinți. Părinți. Te întreb eu, deși copiii mei sunt mari, ca și ai tăi, care ar fi parcursul unei zile pe lângă citit? Cum îți închipui că ar trebui să se desfășoare? Depinde ce vârstă au, nu? Da, vârsta tipică, școlară. Școlară, adică clasa a 4-a. A 4-a deja trebuie să învețe pentru examenul nu știu care, nu? Nu se dă un examen la clasa 4-a? Nu, foarte rar. Clasa a 4-a. Iată, da, o să mă gândesc la asta un pic, dar ieri sau alaltăieri s-a dat la clasa a 7-a, nu? Simularea de... Și-au primit Blaga. Au primit Blaga, deci o poezie destul de frumoasă din punctul meu de vedere, dar nu din punctul unui copil de 13-14 ani. Spune cum ar trebui să fie o zi din viața unui copil de clasa 4-a. O duminică? Poate să fie și duminică. Trebuie, da, habar n-am, nu știu, fiecare își face ce program vrea. Sigur trebuie să conțină o ieșire în parc, Mie nu-mi plăcea parcul atunci când erau copiii mici, nu. Copiilor de azi nu cred că le place. Nu-mi plăcea parcul decât deloc. Acela virtual. Nu, o ieșire și dacă se poate o ieșire în locuri cât mai ciudate, știi, avem, iată, o deltă în București, ieșim în deltă, vedem păsări, asta mi-ar plăcea mie, uite, mi-a venit asta acum că lucrăm la un proiect cu păsări și vrem să le spunem copiilor că în București sunt foarte multe păsări. Noi nu le știm numele, nici noi adulții, nici ei. Sunt absolut senzaționale, cântă, trebuie să știm ce să facem, ce să le dăm de mâncare dacă le întâlnim într-un parc. Ele nu stau numai în parc, ele stau și pe stradă. Dacă ieși în curte acum o să auzi tril de.
mierlă, de nu știu ce. Deci e foarte important. O poezie în sine. Da, e o poezie. Chiar am scris una, se numește Mierlin și Miorlana. Și Mierlin este o mierlă și Miorlana este, bineînțeles, o pisică și pisica vrea să o convingă pe mierlă să-i fie teacher de muzică, de canto, ca să... Da. Și Miorlana cântă ca Lana Del Rey. Așa, deci o ieșire în natură ar fi minunată. Spunea cineva că noi știm numele atâtor, apropo de Lana Del Rey, atâtor celebrități, dar noi nu știm numele tuturor păsărilor. Noi, iată, astea care sunt lângă noi, nu știm numele copacilor. Noi trecem pe lângă copaci, noi nu știm ce e ăla cu frunza aia, nu știu cum. Așa este, da. E, iată, îi încurajez pe părinți să facă asta. Luăm drept granted, cum s-ar spune. Da, pe cumva englezește. sunt acolo, da. Ce bine ar fi să știm. Ai face un Asta ar fi una, da, scuze. opțional de literatură pentru copii, pentru școală? Eu fac un opțional de creație literară, știi, dar... Și care sunt principiile? În jurul a ce se adună? Păi, în principiu, pornim de la cărțile mele, e mai degrabă de la poezie, rimă. știi? De la idee, de la rimă, de la citim și alți poeți, vedem cum au văzut ei, vedem cum putem privi un lucrușor din toate perspectivele, ce e interesant să spui despre ceva, că uneori, nu știu, despre o vacă poți să spui că face lapte, dar nu e interesant, dar cum ar fi să-ți o imaginezi că vorbește cu un păianjen și că își dorește niște pânză să-și facă și ea niște kilos tanga care rimează cu talanga și așa mai departe. Deci, uite, așa se leagă. Se leagă. Da. Asta cu... Stai să vedem ce mai face copilul duminică. Așa, hai să vedem ce mai face copilul duminică. Merge la Mac, nu. Ce mai face? Citește, ei, bine. Chiar ar trebui să citească, firar să fie, dar ce e atât de greu? Dar ce e împreună? Facem împreună. Când e la vârstă foarte, foarte mică, facem împreună. Și continuăm să facem. Continuăm să facem și facem astfel încât, eu am mai făcut greșeala asta. Citeam eu o pagină și el o pagină, asta nu e o greșeală. Dar în timp ce citea el și se încurca, eu îi spuneam imediat, nu așa, știi, îl certam. Astfel că el a asociat acel moment de lectură nu cu ceva extrem de plăcut, ci cu mami mă judecă. Nu e bine. Light-hearted, ca să fim în engleză. Totul trebuie să fie, da, hai să vedem de ce ai citit așa. Hai să mai zicem o dată sau... Trebuie să fie realmente asociat momentul acela numai cu lucruri pozitive. Până și cu să miroase drăguț în casă, să fie cald acolo unde ne băgăm să citim. Asociere totală cu lucruri, cu bucurie și cu fun. Și nu cu ceartă. Asta merge în fiecare zi, nu doar în Asta merge în fiecare zi. Se spune că vreo 15 minute nici tu nu mori, adică nu îți dai tot timpul tău. Și lui îi face bine, așa, ca o pastiluță și creezi obiceiul de lectură. Foarte important. Îl păstrezi câțiva ani de zile. După care îl păstrezi toată viața. Acum cred că am făcut. Se poate. Noi suntem dovada vie. Adică nu mă culc până când nu citesc Ideea ceva. este că despărțirea dintre lectura ta de adult și lectura copilului este că el își va citi cartea lui și tu vei citi cartea ta lângă el. Da. Este o... Da, poți să citești. Uite ce am descoperit, chiar dacă nu e pentru vârsta lui. Știi, citești o carte de adulți, ia uite, râzi. Asta e foarte drăguț. Eu uneori citesc, poate nu e neapărat de râs, dar mă apucă râsul. Și el ei întreabă, știi, ce? Zine și nouă. Și atunci le citești. Mă rog, o să zic că prea, ce e așa fain. Eu mie mi-este foarte drag un concept, acela de parenting prin însoțire. În ideea că poți să fii părinte dacă te relaxezi și însoțești copilul în ce este el, ce descoperi că este el, cum descoperă el lumea.
nu neapărat printr-un ghidaj forțat. Știi cum școala cere o foarte mare rigoare să se învețe, să se Mai ales în limba germană. Mai ales în limba germană și în limba germană ne jucăm foarte frumos cu cuvintele, mai rar. De exemplu, știi cum o cheamă pe soția lui Hercule? Fraucule. Fraucule, Da, Foarte așa, frumos. pornind de la... Poți folosesc? Da, te rog, mai am câteva. Pornind de la chestia asta, că poți doar să-l ajuți, ca la mers, să-l însoțești, să-l observi. Și pornind de la ideea că lumea este foarte complicată și noi avem tendința să le omediem, cum vezi poezia ca instrument în a transmite o realitate pe care nu o controlăm? Mie asta mi se pare foarte frumos, că în poeziile tale ies la iveală niște realități din jocurile de idei, jocurile de cuvinte, rimele pe care le cauți și așa. Și această poezie dă seama de o libertate foarte mare și în a jongla cu cuvintele, dar și în a fi independent. Copil independent care înțelege niște lucruri. Tu ca părinte, părinții la acest tip de independență, de autonomie trebuie să se raporteze. Ai înțeles esența? Da, n-am înțeles foarte bine însoțirea, adică cred că fiecare poezie de aici este un punct de plecare. Și atunci te întâlnești cu... știi, ales vine de la el a luat cartea și vrea să vorbească despre... La un moment dat, ca părinte, nu mai selectezi tu, selectează el. Da. Chiar dacă dă de o poezie cu prostioare mai explicite, îți dă curajul, pentru că e pe drumul lui. Copilul a deschis cartea. Minunat. Și atunci da, îl însoțești. Știi? Nu-l oprești din drumul ăsta. Nu avem voie să citim așa ceva. Și ai răbdare să vezi unde duce experiența asta. Chiar dacă ți se pare că nu ești pregătit pentru... Da, cred că ne fandosim foarte mult cu acest rănăte. Ne fandosim cu nu sunt pregătit pentru subiectul X. Ține de tine ca părinte să-ți găsești cuvintele și să spui pe înțelesul copilului, poate chiar jucându-te, despre orice subiect de pe lumea asta. Orice subiect de pe lumea asta. E atacabil atâta timp cât știi cum să o spui. Știi? Până la urmă. Și e cel mai simplu prin poezie. Iar părinți, chiar dacă ei nu știu că există ecrane, ei la un moment dat vor vedea un ecran și vor ști din naștere să caute. Ia să vedem noi ce înseamnă, uite, am aici pe un picior de iad. Da, nu e iad, nu e un cuvânt pentru un copil de 4 ani. Dar dacă am dat de el, hai să vedem ce este. Hai să vedem ce este. Ce spune cum l-ai explica, cultura că cum este iadul. Iadul unui copil de 4 ani. O să-i spun că e un construct. Că el nu există. Da, o să spun că e partea, că există lucruri bune și lucruri rele. Raiul este locul... Starea de bine. Da, starea de bine, iadul. Și acolo sunt drăcușorii și putem vorbi despre drăcușori, dar asta e doar o poveste, adică găsești. Este povestea emoțiilor negative, practic. Da, exact, un drăcușor. Ce e drăcușorul? Păi are cornițe și își bagă coada pe unde nu îi fierbe oala și da, oala fierbe, iad. Da. Ce ne citești? Păi nu știu, uite, Iarana, nu cred că vreți Miorița horror, nu vreți pe asta. Având în vedere că probabilitatea ca părinții să aibă copii mai mici, aceștia care ne ascultă... Da, uite, nu știu dacă e chiar pentru copii mici, dar eu povestesc adesea ce s-a întâmplat cu această poezie care e cu un tigru, pentru că mi-a venit, uneori mă trezesc cu ideile, pentru că mă tot gândesc la lucruri, probabil și noaptea creierul meu încearcă să
caute idei și dimineața m-am trezit cu 2 versuri, nu cu unul, nu cu un singur cuvânt, ci cu 2 versuri, care erau cică într-o zi în junglă, tigrul și-a pierdut o dungă. Și am zis, yes, e bine. Și o să iasă atâta. Și o să iasă cum o să iasă, dar trebuie să iasă. Și după am început, ok, și-a pierdut o dungă. Ce-a făcut? N-am mai găsit. Și ce dacă poți să trăiești fără o dungă? Și așa mai departe, o găsește maimuța și o pune pe ea și de aia, nu e bine, pungă, știi că nu, ideea nu mă duce, încep să mă gândesc, să găsesc rime, cuvinte, ok, dungă, pungă, junglă, merge. Dar tot nu-mi venea, știi, 2 săptămâni am stat cu aceste 2 versuri în capul meu acolo, între timp mai făceam și altceva, nu credeți că stau așa. Și într-o altă dimineață, fără să mă trezici, că m-am uitat foarte atent și pătrunzător la cuvântul tigru, care nu are prea multe rime, nu știu ce tigru, și am zis, băi, parcă e ceva cu intrigat, deci seamănă, intrigat, eu întreb pe copii la atelier, știi, și aia intrigat, nu știe nimeni până la clasa 4-a ce e intrigat. Le explic. Apoi integru. Știi, tigru, integru, tot așa, aceleași sunete, dar nici asta nu știu. Știu dezintegrare, asta o știu, că înțeleg că e explozie, nu știu ce, că da. Și din cuvânt în cuvânt mi-au venit celelalte 2 și am inventat un cuvânt în limba română pe care o să mă chinui să-l bag în dicționar. Nu știu cum, dacă aveți pile. Da, un cuvânt în limba română pe care o să-l vedeți la final. Și că într-o zi în junglă, tigrul și-a pierdut o dungă și intrigat a zis, citez, cred că mă dezintegrez. După aia toți copiii s-ar, nu e bine dezintegrez, e dezintegrez. Păi stați mai copii, că altfel de ce vă spuneam poezia asta? Da, am inventat cuvântul dezintegrare, adică să nu mai fii tigru, să te... Da, și e drăguț că e joaca cu cuvintele și uite așa, la fiecare atelier, pe lângă că citim poezie, vreau să plece cu cel puțin 3 cuvinte noi învățate și am grijă să le repet de 7 ori până terminăm. Ele trebuie repetate. Repetate, da. Deci cum e ăla, când ești integru, cum ești integru, ce înseamnă? Păi ești întreg și la minte, și la corp, și la caracter. Da. Și asta e e foarte scurtă, evident, dar eu m-am bucurat când am scris-o. Asta este din Cornute Cosmonaute și alte 116 nonsensuri, un alt cuvânt care nu există, dar există. Pentru înțelegem, dar cei nonsensuri, da, ce sunt alea nonsensuri? Păi fără noimă, păi fără sens, fără aberații, știi? Că asta e, cu asta ne jucăm aici, ne lăsăm imaginația să zburde și nu avem limită, adică putem să aberăm despre orice. Bineînțeles, un mic sens trebuie să aibă. Hai să aberez și eu puțin acum. Apropo de poezii pentru copii și de copilărie, cât de copil te simți când scrii? Mă simt copil, dar sunt într-un continuu dialog cu adultul din mine, adică nu e glumă. Chiar eu am foarte multe referințe de adult. Știi? Da. Eu nu mai sunt un copil, chiar dacă mă înțeleg foarte bine mecanismele, dar eu nu mai sunt. Și bucuria? Bucuria e în timp ce scriu, nu de fiecare dată, dar la multe poezii, băi, râd. Adică râd, ha, și mă gândesc cum să o fac să fie și mai... Bucuria nu este numai bucurie, adică îmi iau jobul foarte în serios și este un job. E strădanie. Da, e strădanie, este la un moment dat, nu e nicio bucurie, vreau să duc la capăt chestia asta și vreau să o fac cum trebuie. Adică nu e numai, mă trezesc Nu e o copilărie. Da. Nu e. Da. Am să-ți spun acum întrebarea care vine de la fiul meu. Cum ai face să devină copilăria brand de țară? Mă, copii, știu asta de brand de țară.
te-a googlit aseară așa. ca să-și aducă aminte cam cine ești și probabil a legat de cariera ta în advertising. Da, da, brand de țară. Mie nu-mi place nici măcar sintagma asta, știi? Adică e bine, ar fi bine să avem un brand de țară, dar ar putea fi copilăria? Ar putea fi copilăria. Da, de obicei, eu nu asociez România cu copilăria, e doar rimează, dar nu asociez deloc. Ea nu e o țară prietenoasă cu copiii. Cu copiii. S-ar putea acesta să fie și sentimentul lui, adică da. El este într-o școală care îi cere foarte multă rigoare și care, fiind școală germană, i-a mai luat din libertățile astea de a fi copil. Și cred că simte nevoia să fie în continuare copil, știi? Da, asta zic că nu. Mi-ar plăcea foarte mult, e o idee foarte bună, adică să-i transmis din partea mea. Nu știu acum, am putea face din România o țară prietenoasă cu copiii, adică dacă vin ceilalți dar nu știu cum, pentru că noi nu suntem prietenoși cu copiii noștri. Școala nu este prietenoasă cu copilul deloc. Adică străzile nu sunt prietenoase cu copiii, nu avem parcuri, nu avem, uite, în duminica aia când ducem copilul undeva, unde îl ducem, știi? Și atunci chiar ar trebui, uite, să-l inviți la un brainstorming și să stăm împreună și să ne gândim cum să facem din România un loc în care copiii... Prietenos cu copiii. Dar uite, nu știu, poate de acolo i-a venit în orașul Bucurville. Este vorba despre, nu e despre o țară, este despre un oraș în care primar este un copil și atunci ce face el ca să fie pe placul copiilor? De la plin de, bine, pentru copii mai mici, plin de bile ca la Ikea, știi, așa, să treci strada pe zebre adevărate, da, e așa pentru copilari. Dar poți să te gândești, păi, de adevăratele, pentru copiii noștri chiar. Care e vârsta ideală pentru cărțile tale? Depinde de care. Cele de la început sunt pot fi vârsta de jos, vârsta preșcolară, adică că cea de sus cam la 5 ani. 5. Da, știu părinți care citesc și la 4 ani, dar trebuie să faci împreună ca să înțeleagă, evident, trebuie să faci împreună și la 5, că probabil la 5 copiii încă nu știu să citească. Dar 5, 13 și nu pentru că și apoi sărim de adolescență și apoi până la 105. Adolescența? Adolescența nu mai vrea. Pentru că fiind marketizate că sunt pentru copii, cumva nu mai vrea refuz. Asta nu înseamnă că nu ar avea, nu s-ar distra și nu ar avea ce învăța de aici. Dar dacă sunt expuși, se vor reîntoarce. Da. Eu am fost la clasa 10, de exemplu, la o școală de artă și am avut surpriza e în una din ele, nu mai știu în care, cred că în asta, e vorba despre, în trecere pentru pitoni, este despre zei și vorbesc despre ambrozie și nectar. De fapt nu e aia, este cea cu Mac, în care ei sunt, un Mac și o Coca-Cola li se spune că sunt junk și ele se supără foarte tare și Coca-Cola îi spune ok, noi fi eu chiar nectar și nici tu vreo ambrozie, dar îmi cam sare din muștar, eu simt că fac explozie, știi, zice Cola și... Și reacția a fost... Și eu am zis, știm ce este ambrozia și nectar? Nu. Înainte să le citesc, i-am rugat să-mi spună ce mănâncă zei. Și mi-au zis pește. Pentru că ei asociau cu Grecia. Da, deci aici să înveți și în clasa 10-a, ambrozie și nectar. Da. Și junk, știi, le zici, dar cum li se, fast food și mai cum, și junk, ce e junk-ul, știi? Și jocuri de cuvinte cu, mă rog, pe asta aș putea să o citesc, dar e cam războinică. Nu-i nimic. Un hamburger și o Coca-Cola stăteau pe o tavă într-o joi.
Băi, tu l-ai auzit pe ăla ce chestii spunea despre noi? Ok, noi eu chiar am nectar și nici tu vreo ambrozie, dar îmi cam sare din muștar, eu simt că fac explozie. Și chiar acolo pe moment au și lansat atacul. I-au împroșcat unui student cu ketchup hanoracul. Apoi au zis, nimeni nu mușcă! Și ordonând ochiți, 1000 de cartofi prăjiți strigând, ia să trăiți, au pornit ca din pușcă. Au decolat la fel în trombă și aripioarele picante, care au și aruncat o bombă de sos picant pe niște toante. Apoi plutoane de copane plus o brigadă de chiftele au tras tiruri simultane cu chifle în loc de ghiulele. S-a folosit atâta miez că au dobărât un om obez. Au fost și nuggets kamikaze și castraveți murați soldați și înghețate sandei loaze și victime niște cârnați și cocktailuri molotov care au explodat când Cola a zis la microfoane love, pentru că love era parola. Eroul însă a fost un mic care a apărut pe un tank, l-a nimicit pe inamic. De atunci nu le mai spune nimeni junk. Da, e un pic războinic și poate că n-am ales tocmai bine, dar e foarte mult de discutat pe marginea oricărui subiect din viața normală. Da, asta este de discutat, pentru că noi avem cuvintele ca să le mediem lumea în care trăiesc. Exact. E drept că nu trebuie să mergem până a le media lumea noastră, pentru că a lor stă după colț. Ne întoarcem la ce ziceai tu. Dacă pe ele le interesează, da, vorbim. Dacă nu. Clasa întâi, nu trebuie neapărat să știe cine a fost Molotov. Dar la clasa 10 trebuie să știe. La clasa 10 ar trebui să știe tot. Ambrozie și nectar. Și ambrozie și nectar și, uite, un mic la nimicit pe inamic, adică... Și da, uite, despre ritm, pe mine acum mai nou mă interesează extrem de mult ritmul, aproape că uneori las deoparte ideea doar ca să-mi iasă poezia perfectă în ceea ce privește ritmul, știi? E muzică, poezia este cel mai aproape de muzică. Este muzicalitate și e nevoie, pentru că am pierdut... Cred că și în școală s-a pierdut ideea asta că învățăm poezie și pentru a ne forma memoria. Mnemotehnica asta. Da, eu nu eram de acord cu asta să-i pun să învețe pe copii, dar dacă sunt... Nu e vorba de învățare, e vorba de faptul că dacă auzi de câteva ori, pur și simplu ți se formează obișnuința de învățare prin rimă și ritm, prin muzicalitate. Și memoria e foarte importantă. O să fac acum o legătură cu un copil foarte mic al nostru din grădiniță, pe care eu îl salut în fiecare dimineață, Guten Morgen. Și el îmi zice tata, Guten Morgen, tata, pentru că nu știe să spună altceva. Excelent. Se leagă și de capacitatea asta a lor de a-și traduce limbajul în muzicalitate. Super, da. Nu știu dacă el pricepe că este gut, adică bine, bună, și Morgan dimineața face o asociere, dar nu atât. Dar muzicalitatea se duce dis de dimineață. Se înțelege așa, știi, ta-ta-ta-ta, noi puteam interviul ăsta să fie cu ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Nu, eu aș avea nevoie să te provoc. Aoleu. Ok. Să citim? Provocare. Nu știu, zi. Aoleu. 2 versuri. Gata. Două versuri și că într-o zi în junglă tigrul și-a pierdut tot drumul. Nu, proaspete, nemai trecute. Îți țin pumnii? Ok. Uneori în vizuină, viezuri au viziuni. Dar acum trebuie să ducem mai departe. Așa. Se văd într-o vitrină cu părciuni. Uite, stai că trebuie să aibă și un pic de logică. Ca haine de mici dimensiuni. Ai ieșit. Trebuie să o scrii.
Da, Să o mie, pui. recunosc, nu e chiar, am pornit de la viezuri, nu am poezia asta, dar am pornit de la viezuri, îmi place foarte mult cum sună. Cuvântul viezure. Da, Varză, că e varză, dacic, nu știu dacă e dacic. Dar îmi place și așa îmi vine să fac ceva cu viezuri ăștia. Uite că a început. Ceva cu viezuri. Bine, da, asta a fost.